Cele mai bune zone din Coasta Amalfi, Italia. 1. Positano. O destinație de lux la nivel VIP, cu o plajă liniștită, arhitectură spectaculoasă, baruri, cluburi și restaurante de top. Cazările sunt excelente, însă prețurile sunt pe măsură. Sorrento. Deși nu face parte din Coasta Amalfi, este o destinație populară în zonă. 3. Orașul Amalfi. Un nod perfect de transport pe coastă, plaje superbe, bijuterii istorice precum Catedrala Amalfi și fermecătoarea Piazza del Duomo. 4. Praiano. Un orășel pitoresc cu priveliști de neuitat, o alternativă liniștită față de locurile aglomerate, unde descoperi Coasta Amalfi autentică. 5. Ravello. Un orășel de vis perfect pentru o lună de miere romantică pe Coasta Amalfi. Așezat pe o stâncă, oferă priveliști superbe și grădini luxuriante, creând o atmosferă de poveste. 6. Maiori și Minori. Două orașe la doar 2 km distanță, perfecte pentru familii pe Coasta Amalfi. Relaxate, prietenoase cu cei mici, cu o plajă mare în Maiori. 7. Salerno. Hoteluri accesibile, farmec vechi și comodități moderne. 8. Fiorore. O bijuterie ascunsă pe Coasta Amalfi, un sătuc de pescari pitit între Positano și Amalfi. Mai multe opțiuni de cazare pentru fiecare buget găsești pe missturist.ro. Linkul îl ai în descriere. Îți doresc o călătorie minunată!